Telefonică directă cu noi. Domnule Ștefănescu, bună dimineața, vă mulțumim pentru intervenție. Dintre dumneavoastră, domnului Ursu și telespectatorilor Antenei 3. Ne puteți lămuri în momentul acesta cum stau lucrurile în partidul dumneavoastră și care ar fi poziția pentru ceea ce urmează să se întâmple? Pleacă, nu pleacă premierul? Știu că nu ne puteți spune totul, asta știu, am anticipat cumva o parte din răspuns, dar totuși... Deci credeți-mă că vă spun totul în fiecare zi. În fiecare zi fac declarații lămuritoare, dar văd că nu le crede nimeni. Și o să încep de la ce a prezentat domnul Adi Ursu în platou de cele trei variante. Eu vă spun direct, este o singură variantă, ca asta care vă prezint eu acum. Și o luăm pe punctaj. Niciodată n-a vrut Dragnea, președintele partidului, să ia capul lui Sorin Grindeanu. Este... Cea mai mare bazaconie lansată acum vreo 4 săptămâni, 3-4 săptămâni de presa de dreapta. De capul nu, dar scaunul, adică partea opusă, cum ar veni. Scaunul? Nu v-am înțeles, domnul Ursu, tocmai încercam să... Am înțeles că nu ia capul, întrebam doar dacă scaunul îl ia? Nu, nici cum mai înalt. Doi la mână, nu există tabere în partid. Există o singură tabără și aia PSD-ului, iar noi avem aici o tradiție în PSD. Dacă tragem concluzia că niște colegi trebuie schimbați niște funcții, indiferent care ar fi ele, pur și simplu sunt schimbați, ei își prezintă demisia sau sunt înlocuiți, vin alți colegi care preiau funcții respective și prerogativele cereți în aceste funcții. Niciodată nimeni nu s-a baricadat într-un birou să-și păsteze funcția bătându-și scaunul și ușa în piroane și în cuie și strângând de pe geam ajutor. Adică spuneți doi. Așa, că n-au existat niciun fel de discuții... Lăsați-mă ca să vă explic absolut tot, ca să înțeleagă toată lumea. Bine, nimeni și apoi revin eu la ce ați spus mai devreme. Vă rog. Nimeni a șantajat pe nimeni odată în PSD. Demisii în alt țin de o tradiție în partid. Asta ține de solidaritate și de respectul pentru funcția pe care partidul ți-a dat-o. Și lucrul ăsta se petrece din 1990 până în prezent. Spunea Victor Ponta că el n-a avut demisii în alt de la miniștri, ceea ce nu este adevărat. Iar reamintesc colegul meu, Victor Ponta, că remisiile, inclusiv al celor trei cabinete ale lui, se află tot la partid. Pentru că fiecare coleg al nostru îți scrie demisia în alb din această tradiție. Nimeni n-a folosit o demisie în alb vreodată în PSD. De altfel, legat de solidaritate, țineți minte, domnul Ursu, în momentul în care Dragnea este anchetat pentru referendum, atunci noi toți cei din conducere ne-am făcut autodenunț tot din solidaritate, bineînțeles că nu-i la primii cei de la DNA, au dat toată lumea și a scris autodenunțurile care se află tot la partid. Trei, vreau să vă zic că toată această evaluare care o facem este legată de modul în care merge guvernul pe programul nostru votat de români și nu este singura evaluare care o facem anul ăsta. Am anunțat la începutul anului că vor fi cel puțin două evaluări, vor fi trei evaluări aici, în acest an. La această evaluare participă inclusiv Sorin Grindeanu. Deci, el își face evaluarea propriilor miniștri din cabinetul pe care îl conduce și o comisie la partid a făcut evaluarea de cum se vede din exterior și ce s-a bifat și din programul de guvernare. Care e mai tare? Știți că ambele evaluări aproape coincid, cu mici diferențe. Asta va fi discutat astăzi Adică și Sorin Grindeanu a ajuns la concluzia că nu și-a îndeplinit obiectivele din programul de guvernare și că-s mari întârzieri pentru că Liviu Dragnea asta spune. Nu, domnul, să vă dau, uite, un exemplu foarte concludent. Păi nu începeți fraza cu nu. Spuneți-mi ce v-am întrebat. Liviu Dragnea spune că nu s-a îndeplinit programul de guvernare și vă întrebam dacă Sorin Grindeanu spune și el la fel. Din moment ce ziceți că sunt similare evaluările. Dacă nu mă lăsați, nu vă explic. Adică sunt variantele, mă lăsați. Sunteți lăsat, domnul Ștefănescu. Sunteți foarte lăsat, vă rog. Tocmai vă dădeam un exemplu elocvent de care trebuie să țineți cont. Asta la emisiunea lui Mihai Gâdea a făcut un test. Un simplu test. Oamenii care au intrat în direct și cei care le susțin, au dat o notă gabinetului pe ansamblu vis-a-vis de modul în care s-a mișcat întregul guvernul pe programul de guvernare. Stata și 7, și 8, și 9, media a fost top. Ne-am spus de la început că nu vrem guvernul nostru să meargă nici măcar de 10. Ne trebuie 11 nota ca să putem recupera tot ce nu s-a făcut în ultimii foarte mulți ani de zile și ce așteptări are România după acest program de guvernare. Câte lucruri am promis ca să le bifăm, nu putem merge cu 8. Deci trebuie să îmbunătățim modul în care merge toată guvernului în ansamblu.
Adică, nu știu, nu viteza a treia, nu a patra, da, super viteză ne trebuie. Da, și ăsta a fost testul făcut astăzi de Mihai Gâdea, care a fost extrem de elocvent. Întrebarea mea era un pic diferită, adică eu v-am lăsat, că ați zis să vă las și sunteți lăsat, cum am zis. Dar întrebarea mea era un pic diferită, ați putea să reveniți la ea cumva? Ce vreți să faceți, domnul Ursu, mai exact? Că vă răspund la absolut orice. Bun, reformulez sau chiar reiterez. Și anume, dacă sunt similare, a spus, evaluările pe care le-au făcut partidul, respectiv premierul, înseamnă că și domnul Sorin Grindeanu este nemulțumit de domnia sa și de prestația guvernului său, din moment ce, iată, partidul, spuneți, că ar fi vrut mult mai multă viteză și mult mai multă eficiență. Asta era întrebarea foarte simplă după mintea mea. Acum, nu știu, poate vi se pare că nu e... Deci, acum două seri, când presa și pe surse a apărut știrea că Liviu Dragnea a cerut demisia lui Grindeanu, ceea ce nu s-a întâmplat niciodată și niciodată nu face Dragnea așa ceva să ceară demisia unui coleg la miez de noapte. Dacă are ceva de spus, o spune public, o spune în cadrul CIRS-ului sau BPN-ului. Ziua ca bărbații, adică, o spune ziua ca bărbații. O spune direct, adică o spune direct, ca bărbătește, că Dragnea nu e laș și oricât ar încerca presa de dreapta să promoveze această idee, vă spun că nu e, deci nu s-a întâmplat lucrul ăsta. Acum două seri la discuție, asta legată de evaluare, inclusiv Sorin Grindeanu spunea că sunt adevăr niște probleme legate de comunicarea din zone ministeriale și că s-au făcut destul de multe gafe în ultima perioadă, ceea ce am spus-o și noi public, niciun fel de secret. Iată, sunt elemente care coincid. Dacă știu că se dorește paie pe un foc inexistent sau să, nu știu, să tunăm benzină pe ceva. Domnul Ștefănescu, vă atrag atenția cu tot respectul că noi stăteam liniștiți în subiectele noastre când dintr-o dată cineva din partidul nostru s-a gândit să schimbe premierul. Adică parcă ar fi bine să coborăm în realitatea în care trăim, nu să ne construim alte imagini. Vă spun textul. Păi nu ne acuzați pe noi. Deci nu ne acuzați pe noi că punem paie peste focul căruia dumneavoastră i-ați turnat și combustibil. Deci vă explic. Credeți-mă, la limba română putem să ne duelăm suficient de discusit. Ne duelăm, chiar acum. Și vă spun așa, nimeni, mai cu atât mai mult Liviu Dragnea, nu a dorit să schimbe guvernul în ansamblu. Nimeni nu-i din partidul ăsta. Dar schimbarea premierului nu înseamnă schimbarea guvernului. Cu toată dragostea, lăsați-mi să termin și eu 6 cuvinte legate. Dacă vreți să intru în direct, dacă nu mai sunați. Nu vă mai văicăriți atât, domnul Ștefănescu, că vă dau minutele de până acum pe care le-ați avut, foarte legate. Să vă spun la întrebări, domnul Ștefănescu, mă tot. Păi dacă nu răspundeți la întrebări, răspundeți la ce vreți dumneavoastră, dar dialogul presupune răspuns de la o întrebare. Vă rog. Să știți că întrerupându-mă, nu mă face să-mi schimb răspunsul pe care îl dau. Deci faptul că mă fragmentați, nu. Eu nu o să dau răspunsul pe care vreți dumneavoastră, doar așa că îl vreți dumneavoastră, nu vi-l dau, pentru că nu are legătură cu realitatea. Și cu asta am pus punct. Nimeni din partid nu i-a trecut prin cap să schimbe guvernul printr-o moțiune de cenzură, să intrăm în cartea recordurilor pentru stupiditate. În PSD lucruri sunt simple. Dacă azi după evaluare consideră partidul că trebuie schimbați niște oameni, chiar și primul ministru, credeți-mă că toată lumea își dă demisia prin... Așa e regula în partid. Nu există altă variantă. Dar nu se va întâmpla lucrul ăsta, că n-am plecat la vânătoare de cap de prim-ministru în partid, nici măcar această comisie de evaluare. Pur și simplu, tragem niște concluzii după 6 luni de guvernare. Ce am promis, cât am realizat și ce avem de făcut. Asta este tot. Iar miza pe care avem este uriașă. Și miza asta este programul acela votat de milioane de români. Iar de voturi nu ne putem bate joc. Asta e declarația noastră publică întotdeauna și știți foarte bine că ține de realitate. Nu ne putem bate joc de votul românilor. Asta am promis că facem, asta vom face. Că schimbăm 2-3 oameni, că pe parcursul tot vor fi schimbați, asta e altă treabă, altă mâncare de pește. Noi mergem înainte, deci, cu lucrurile astea care le-am garantați, promis, iar oamenii așteaptă rezultate. Am înțeles asta. Ați spus-o de 3 ori, adică pot să vă întrerup a 3-a oară când spuneți același lucru? Mulțumesc. Dumneavoastră garantați că Sorin Grindeanu își va da demisia dacă decizia Comitetului Executiv de astăzi este schimbarea premierului? Nu, eu vă garantez că Sorin Grindeanu, la fel ca și alți mii de colegi de-ai noștri, care sunt vechi în partid, știu exact cum merg lucrurile în partid. Domnul Ștefănescu, întrebarea e simplă. Dacă hotărăște Comitetul Executiv schimbarea premierului, își dă demisia Sorin Grindeanu sau nu? Asta vă întreb.
Cum să vă mai întreb altfel? Deci dacă Metro Executiv decide, de exemplu, astăzi schimbarea întregului guvern, toți șefilor de comisii din Parlament, nu știu, vicepreședinților partidului... Haideți să nu luăm situația absurdă, domnul Ștefănescu. Discutăm despre situația reală. Să fiți satisfăcut dumneavoastră așa? Da, vă spun. Așa merge acest partid, că noi nu suntem PNL și PDL. La noi așa merg lucrurile. Domnul Ștefănescu, sunteți prea nervos pentru ora mică a dimineții și pentru misiunea importantă pe care are partidul nostru. Adică, cred că totuși aveți alte lucruri de făcut decât să vă rățoiți inutil, în loc să răspundeți la întrebări absolut firești, care în nu sunt mai ale mele, domnul Ștefănescu. În primul rând, eu sunt la telefon. Vreau să stăteți în platou. Veniți deja cu o idee preconcepută și încercați să spuneți de la mine un răspuns pe care nu vi-l dau, că nu ți-e de realitate. M-ați întrerupt de vreo 30 de ori. Sunt înaltă nervos pentru că noi nu răspundem ultimele zile exact cum vreți dumneavoastră și vă spun că nu răspundem pentru că nu este răspunsul. Prin urmare, închid, aveți răbdare câteva ore, urmează cexul, vom ieși cu o declarație de presă și vă spun că tot va fi cu happy end și cred că acest subiect se va stinge cu toată nebunia din ultimele săptămâni, uneori depășindu-se orice formă de logică în această isterie din partea unei părți a presei legate de moțiuni de cenzură împotriva propriului guvern și de tăieri de capete. Exact. Când lucrurile s-au făcut totul altfel. Ca să nu vă cadă greu cafeaua de dimineață, recunoașteți totuși un singur lucru, și anume că nu presa a aprins acest subiect, ci partidul nostru l-a născut, dovadă că el, iată, se tranșează unde altundeva decât în partidul dumneavoastră, dar după ce l-ați făcut public? Nu, domnul Ursu, nu Partidul Social Democrat a promovat această idee. Noi am anunțat o evaluare la 6 luni de guvernare. Evaluarea... Și nu era mai bine să faceți evaluarea fără să vorbiți despre ea, o făceați, anunțați rezultatul ei și treceați și la măsuri. Ați creat 4 săptămâni de dispută absolut stupidă în România, care spuneți că are nevoie, și este foarte corect, de o guvernare eficientă, de o guvernare care să pună în aplicare ceea ce ați promis, că ați promis mult, foarte mult ați promis și deocamdată ați făcut puțin. Nu, am promis mult și am făcut mult. Asta zic. Mi se pare neamată că e puțin, astea 4 săptămâni. Pentru că vreți să fiți răutăcios așa și vreți cu ideile astea de acasă, vă spun direct, și ne minimalizați. Nu, am făcut foarte mult. Păi evaluarea dumneavoastră spuneți că vă dă notă sub ceea ce așteptați. Cu toate că mă întrerupeți, voi continua ideea, în 6 luni de zile am făcut aproape 90% din ceea ce am promis. Avem doar 3 lucruri care încă nu le-am bifat. Deci pentru 10% schimbați guvernul după 6 luni, domnul Ștefănescu, vă dați cu obiecte contundente în locuri noi. Vă spun, a 10-a oară în timpul acestui interviu, eu simt din telefon. Stimate domnule Ursu, nici nu ne-a trecut prin cap vreodată să schimbăm tot guvernul în ansamblul lui. Stimate domnule Dar Ursu, pe premier... nu i s-a cerut demisia lui Grindeanu la miez de noapte. Stimate domnule Ursu, nu sunt șantajați miniștrii cu demisie în alb. Stimate domnule Ursu, nu s-au promis funcție de miniștri colegilor azi noapte. Stimate domnule Ursu, nimic din toate lucrurile astea pe care le promovați nu sunt și reale. Am fost destul de clar. Da, doar că dumneavoastră ați greșit andrisantul, adică dumneavoastră polemizați cu un alt fel de presă care a lansat tot felul de ipoteze, în vreme ce noi am adus informații. Vă mulțumesc și vă doresc.